Luba, îți mulțumim. Situația din Nicolaev, oraș bombardat practic fără încetare de armata rusă, devine tot mai critică. Ieri a fost atacată și piața centrală, iar numărul morților se ridică la 10. De asemenea, alte 46 de persoane au fost rănite. Colega mea, jurnalista Viorica Tătaru, a mers astăzi la fața locului și a filmat scena masacrului. Vă avertizăm că urmează detalii care vă pot afecta emoțional. Mă aflu în Piața Victoriei, ieri pe la ora 18, aici s-a tras. Suntem chiar în centrul orașului Nicolaev. Au murit 10 oameni, mulți răniți, totul pe aici a fost distrus, geamuri sparte, vitrine sparte. Acum se lucrează, oamenii încearcă să măture sticlele. Tarabele unde au fost omorâți oamenii și astăzi erau însângerate. Aseară, aici, la Nicolaev, au murit 10 oameni. Aceștia se aflau într-o stație de autobuz într-o piață mică. Jurnaliștii scriu că au fost aruncate rachete cu dispersie, interzise de Convenția de la Geneva. Imaginile surprinse imediat după atac arată o mulțime de oameni care zac pe jos, iar cei care nu au fost răniți încercau să le acorde primul ajutor. Вы все хорошо, да, более-менее чувствуете? Да, сейчас, так. Тут женщина вот эта, да? Да, у нас больше двое реально тяжелых. Да. Și un spital municipal a fost atacat ieri cu rachete. Pentru că a sunat alarma, pacienții au fost mutați repede în subsolul clădirii. Guvernatorul regiunii, Vitali Kim, i-a acuzat pe ruși că prin bombardamentele haotice asupra țintelor civile vor să provoace panică printre populație. Controlăm заход, выход сюда, мы понимаем, сколько единиц техники. Их там 15-20, которые идут сейчас ожесточённые бои, как бы, но никаких сотнях речи не идёт, и команда захватить за Николаев за 3 дня это разгон тупой. Для того, чтобы паниковали. Я обстрелы эти для того, чтобы то есть люди паниковали. Я не возражаю, что люди могут, если имеют возможность, могут выезжать там, и так далее. Но паника – это то, что собирались орки добиться. Un alt atac sângeros la Nicolaev a avut loc acum o lună, când 32 de persoane au murit după ce a fost bombardat sediul administrației regionale. Armata Rusiei vrea să acapareze Nicolaev, dar și Odessa, într-o aparentă încercare de a bloca accesul Ucrainei la Marea Neagră și de a crea un coridor pe uscat între Rusia și peninsula Crimeea controlată de Moscova din 2014. Apreciezi munca noastră? Susține-ne cu o donație. Scanează QR code.